că ce-am rând mai sus și de bandă subiectul. Dar cu ajutorul lui Dumnezeu voi găsi banda și eu. Dar cu cine trebuie? Eu să-i duc cu lac. Hai, mă, prietene, Ei, copile, cu frunza de-ale, și-a venit la mine în case, și-a iertat și nevasta mai cotire călată și la brâu cu ea ta care fulgerul din cer în care tu mi-ești frate cu satana. Ce ne pasă de întâmplare? N-avea pe altul mai mare. Peșiană vine. Peșian? Da, peșian. Am văzut între pote dățile de haine. Ori fi doi, ori fi mai mult. Noi cu ei, ia, te-au screge trochin și frunzele potului. Ia, dă peșian că vine soția lui soție. Era maica în suftul la tedul ce românesc. Și-am crescut acum mare și portul mi-ai ducesc. Și-am crescut ca stejărilor de măicuța ale minunat. Dar sunt voinic mă lupt cu 7, numit sângele cuitat. Dar până vreme, frații, Bună vreme, măi, și ei! n-ați văzut potera pe aici? N-am văzut-o, dragă și vei dacă o vedeam, rău cu moartea se întâlnea. Deci această ființă, în capul ei era pregătită. Și cu acel dudugan îi dădeam până capul sfârma. Bravo, bravo, frați, hai cu ce îmi pare bine că veți ne jurământul de pus în creștetul muncilor, pe ascultișul săților și vieților curții. Bună, mă, ce bine! Nu mă primiți pe mine în banda voastră, ai duceasă. Că nu de mult șor, mi-a venit un gândișor. Să las duta cea băiată să iau frică, ai duceasă. Noi în bandă te vom primi dacă tu vei jura că banda noastră nu o vede. Jur pe turma mea de și pe pătul ce văd că e o banda voastră noastră. Ia de-ți fi voinic să nu-ți pese din lume. Da, acum vine ca să fiu voinic la tine. Ce-ești acum dă-mi voie să-mi cânt cântecul ce-mi dragă suflet? Când-l mă cere? Toarnă tu, doine, peactul codrești, cercetează prejurimile. Ai noroc și viva să trească, tot ce se află în această casă. Tare, tare, greu să stăpâne, că eu urmăresc păgâni, eu urmări mereu, că eu prinde va fi greu. Cere, te gătește, că-ți pot era ne urmări. Gazda noastră ne-a predat, pe față ne-a dat. Ce va afla căpitanul, toți vom fi arestați până la urmă. Te vezi, frații mei, mai ca ce mă legăna din gurița așa-mi zicea,
Crește-ne înalt voinic să nu-ți pese din nimic. Nu vă temeți, frații mei, că ne vor lupta cu ei. Chiar și banii de vom da, tot cu o viață nu scăpa. Numai arme să nu dați potera și speriați. Băi, tineri în armat, la brâc palul șlat, uneți pe unde ai intrat, temții hai duci la spate. E-n grav din cine ești, că pe loc te ligeți. Eu sunt geanul grăzitor, ce belă că o fac omul. Omor listele păcânie ce ne lasă frânt de pâine. Și cu ajutorul lui Dumnezeu, o zdrăbă și capul meu. Dar cu cine te mai scutești? Eu sunt căpătan jandarm în armata noastră, al dreptului cât om. Dă tot doină frumușică și cu ochi de rândunică. Spune-mi mie cine ești și aici ce păzești? Capitane, nu ai voie să mi spitești de-a mea soție, fiindcă e un furea care mă găsesc în mine capul să drăgesc. Sergent, ordonați în armată când ai intrat, vestea cu țării ai jurat. Dar acum să-mi te poți să tai capul acestui văd. În lanțul să-l văd de gard și în temnița aruncată. Eu tot sunesc cu și că nu mă la bătut. Ieri, predă-te de gustul tău, că de nu vei fi zdrobit de gloanțe ciului. De universitații mei, haideți, treceau de 10 de ori. Bună vreme, măi, știți? Bună, măi, burgheză! Eu merg în pe acea afară și trec în pe acea cărare. Am auzit pe acasă în susire. Știm că ai nevastă frumușică și cu ochi de rândunică. Am venit să întâlnesc. De vânzare este nevasta. De vânzare, măi, burgheză! Și cât cer pe ea? 700.000 și testul la ea, mă? Stai, tu doile frumușică și cu ochi de rândunică. Când e din împărăteasa cuților și de pura slugică. Ți-ar focul, curții, suratea, iesle. Băi, tânere frânt, spune-i banii care investul la ciuari. Eu de casă sunt trădaci, de poteri legat. Și tare, tare multaj, dar numai ca să pot scăpa. Că la baba tăcie, v-am spune. Că la baba lestipat, baba spune. Bagă mâna între pistoale, pregăiesc eu cu gămare, plină cu pol și parale. Banii să-mi luați, armele să le lăsați, pe ele mă hrănesc, pe săraci o vrădesc. Băi, tinere Sergent, uite ce mai gândit. Se vă dau cu gămare plină cu pol și parale. Numai să fiu scăpat și n-am ce legat. Să trăiesc, domn capitan. Eu ține spune ce e Jian, că ne dă o pungă mare plină cu boli și parale. Numai să fie scăpat și din lanțuri desplecat. Pleacă, sergent, că și ele om ca noi. Ia banii de la ciocoi, de la ce-ai nevoi? De când m-am încorporat, nici în ordine am călcat. Dar acum la liberare am călcat în ordine mare. Eu pe geam am legat și tot eu l-am desplecat. Dar ai cum să-ți scăpați și de lanțuri dezlegați. Toți cu noi mână să dați. Ura, ura, ura!
cumpărat. Și nevasta mea e cumpărat. Tu n-ai știut că ai chioarba să te îmbraci în cap, în picioare? Ia ascultă-mă și eu când eram la pacherul până eram mare, aveam pierdut aceste macăra. Dar tu, hârcă bătrână, ce treburi n-ai fost în până. Proiect unde ești puteța și banii mei. N-apoi, n-ai intrit casa. Băi, frați, uite cât să ne cer